Părinte Stareț Hariton, aș vrea să începem prin a ne evoca cum l-ați cunoscut pe Părintele Iustin. Îndrăjarea prin care Părintele Iustin l-a cunoscut a apărut în momentul când în conștiința mea s-a născut și ideea de a urma viața monahală. Până atunci, în mintea mea, ca la orice adolescent, apăreau aceste confuzii de a duce viața de familie sau viața monahală și cu cât am mers la biserică mai des, m-am sfătuit cu duhovnicul meu mai des, culturul acesta de a urma viața monahală s-a dezvoltat din ce în ce mai mult. Dorim să cunosc un părinte duhovnic care să mă ajute mai mult, care să se preocupe mai mult de sufletul meu. În vremea aceea trăia Părintele Cleopa de Asfiestria neamțului, dar și foarte solicitat de credincioși. Trăia și Părintele Sofian Boghiu în București, dar și dânsul, când l-a vizitat, era foarte solicitat de credincioși. Părintele Teofil l-a rostit Sâmbăta de Sus, la fel și dânsul, fiind în zona Ardealului, majoritatea credincioșilor în acea zonă îl contactau ca să ofere sfaturi și luând așa prin eliminare, gândind că aș vrea să stau într-o mănăstire, am ajuns la concluzia că Părintele Iustin ar fi potrivit pentru sufletul meu. Așa s-a născut prima idee de a-l întâlni. Lucrul acesta s-a întâmplat în anul 1995, când am stat de vorbă cu dânsul, mi-a dat primele sfaturi, mi-a dat și un prim canon pe care l-am avut în viața civilă, timp de un an de zile. Adică a fost pus în cadrul unui studiu al Părintelui Iustin, care să-și dea seama mai bine de stabilitatea mea și intenția mea de a veni în mănăstire. De aici a apărut prima întâlnire cu Părintele Iustin în mod deosebit. Dar până atunci am mai cunoscut părinți duhovnici care, la rândul lor, m-au ajutat în a forma ideea religioasă, în a forma ideea despre biserică, importanța duhovnicului, importanța vieții liturgice. Și aici aș remarca în mod deosebit Părintele Vistarion Ionescu din București. Cu dânsul am avut într-adevăr o perioadă de 5 ani, în care sfaturile, povețile, exemplele de viață m-au ajutat foarte mult să se întărească credința personală. La toate acestea se adaugă și faptul că mă spovedea la Părintele Vasile Gavrilă, la Biserica Studenților din București, care la rândul lui, dânsul a avut grijă să îmi cristalizeze foarte bine, să îmi așeze foarte bine ideea despre viața de biserică și viața monahală care avea să urmeze. Și practic de călugărit, v-ați călugărit aici, la Petru Vână. Deci în 1996, după ce mi-am încheiat canonul meu pe care l-am avut în viața civilă, canonul meu, dacă este să-l descriu... Puteți să ne-l spuneți, da? Da. A fost în felul următor. În primele mele discuții cu Părintele Arhimandrit Iustin, a rezultat că în momentul acela și eu cunoșteam o fată, aveam o prietenă cu care discutam, vorbeam, împărtășeam idei religioase împreună, duceam o viață curată și Părintele Iustin, în prima fază a canonului, a fost tocmai lucrul acesta, ca să nu întrerup relația cu ea. Deci ne întâlneam ca și în mod obișnuit. În primele 6 luni nu i-am spus că am să merg la mănăstire, pentru că nici Părintele Iustin nu spusese lucrul acesta. Abia după celelalte 6 luni avea să-i spun despre intenția de a merge în viața monahală, ca și ea să știe ce viitor își face. Relația între noi doi a continuat în mod inocent, curat, amândoi mergeam la biserică și la care s-am adăugat și rugăciunile care avea să le fac. În mod deosebit cititul rugăciunilor din Ceaslov și cititul din Psaltire.
un număr de metale s-au dat, au fost cam 33 de metale de săvârșită fiecare zi, 50 de închinăciuni și rugăciunea Doamnei Iisuse Hristoase, Fiul Dumnezeu miluiește și mântuie păcătosul. Acestea au fost canonul meu timp de un an de zile, după care dânsul m-a primit aici și a început viața în noviciatul de la mănăstirea Sfinții Arhanghelii de Petru Vodă. Și cum era la început? Nu era nimic construit, practic, ați luat parte la creșterea mănăstirii. Când a venit aici la mănăstire, biserica era terminată de construit. O parte din pictura interioară era săvârșită, doar o parte, și urma în următorii ani, deci 1996-97, să se realizeze și pictura exterioară a bisericii. Nu era decât o singură casă pentru cei care vizitau mănăstirea, casa fiind numită acodaricul mănăstirii, și chiliile în care călugării în vremea aceea locuiau câte trei, chiar câte patru, dar într-o armonie și dragoste creștinească și dragoste monahală, fără să trezească tensiune sau altfel de tulburări. Am participat la următoare clădiri care au avut loc prin sfatul părintelui Arhimandrit Justin, prin efortul financiar pe care dânsul îl făcea și cu timpul pot să mă enumăr și eu printre titori doar cu efortul făcut la acel moment. Și cum era viața monahală atunci, alături de părintele? Nu erați mulți. Atunci, în 1996, când am sosit aici, viața monahală număra cam la 36 de persoane, dintre care monahi, rasofori și frați, și câțiva preoți, cred că erau 5 preoți care slujeau aici. Viața monahală, ca începutul credinței unei persoane care se întoarce la Dumnezeu, ca începutul creștinătății din istoria avea în care o știm, foarte încântătoare, cu sentimente puternice de dragoste față de Dumnezeu, cu momente emoționante, cu relatări ale părintele Stim din viața personală, viața care a trăit în istorile și temnițele comuniste, experiența monahală care a avut-o dânsul cu alți călugări de la mănăstirile Durău, de la mănăstirile Secu, Bistrița, cu întâlniri care la rândul lui a avut mari duhovnici întâlniți în muntele Athos, când a vizitat, și persoane credincioase din popor la sfatul de taină. Lucrurile acestea însumate au creat în viața mea ideea de frumos, impresia de monahism strălucit, dorul de a te întâlni cu Dumnezeu și dorința de a atinge chipul monahului autentic. Ați trăit și câteva minuni alături de părintele Justin, săvârșite de dânsul. Deci, puteți să ne povestiți câteva? Am relatat câteva dintre minunile petrecute sub ochii mei. Repet, minunea de fiecare zi era că ne întâlneam cu părintele Justin, că ne sfătuia și că transforma sufletele noastre în momente de bucurie. Dorința de a-L simți pe Dumnezeu. Părintele Justin avea lucrarea aceasta de a duce liniște, suflet, speranță, nădejde, nu numai între noi, cei din membrii obștii, ci și toți credincioșii care vizitau, simțeau același lucru. Cât privește minunile săvârșite prin credința lui, rugăciunea care o săvârșea față de Dumnezeu, am mai amintit de câteva dintre ele, dar să mă amintesc și altele pe care le-am cunoscut în mod personal. Una dintre ele a fost aceea că, fiind cu părintele Justin, la un moment dat
a intrat în chilia dânsului un domn care avea funcția de șeful poliției din Iași. Este perioada anilor 90 și dânsul, acest domn, a avut o problemă de familie legată de fiul său, plecase de acasă, luase și ceva bani din casă și nu mai putea fi de găsit. În momentul când l-a întâlnit pe părintele Stin, acel domn l-a rugat să-i facă anumite rugăciuni, anumite slujbe, ca să se întoarcă în sună familiei acel băiat. Iar părintele Stin i-a zis așa: în casă la tine nu este vorba de făcut niște rugăciuni speciale, ci doar faptul că te afli într-o încăpere în care nu ai făcut niciodată pomenirea celor adormiți, a părinților tăi, a bunicilor, a străbunicilor tăi. Și din acest motiv ți se risipesc lucrurile din casă, inclusiv copiii tăi se risipesc. De aceea l-a sfătuit să se toarcă în sânul familiei, să facă pomenirea pentru cei adormiți din neamul lui. Și atunci copilul se va întoarce acasă. Și așa s-a și întâmplat. La 40 de zile, acel domn s-a întors la părintele Stin și i-a mulțumit. I-a spus că a făcut tocmai parastasele celor din casă, a dormit trecut la cele veșnice și imediat Dumnezeu a binecuvântat să se întoarcă în familiei și copilul și banii care dispăruseră și anumite obiecte din casă. Deci, consider că părintele Stin avea puterea de a da sfatul potrivit tocmai pe problematica care se punea în față. Nu totdeauna a fost nevoie de rugăciune, ci și doar și la milostenia pe care trebuie să o facem noi către cei săraci sau pentru pomenirea celor adormiți. A fost una din minunile pe care le făcea, le-a făcut părintele Stin. O altă minune a fost atunci când foarte multe persoane posedate de duh rel, care nu-și mai aveau curajul să stea în societate. Mi-amintesc de domnul director care conducea societatea electrică a Moldova, se numea atunci. Dânsul a avut pe fiica lui cu boală de epilepsie, depășise deja acea fată, vârsta de 18 ani, și părinții erau foarte îngrijorați că ea nu-și va mai avea un viitor. Nu putea să mai gândească că cineva o va chema în căsătorie, să întâlneze o familie, să aibă copii. Acel director, fiind foarte îngrijorat, l-a rugat pe părintele Stin. Și părintele Stin a chemat acea fată la mănăstire aici și în două săptămâni de făcut slujbe și rugăciuni a vindecat-o de boala epilepsiei. La câteva luni după aceea știu că a și culunat-o, iar în următorul an a și avut primul botez. Domnul acela, director, a fost atât de marcat sufletește că a rezolvat toată documentația și a participat și calitatea de titor la aducerea curentului electric la noi. Foarte frumos! Da, și reamintesc minunea aceasta pentru că de fiecare dată când aprinde luminile în biserică, știu că părintele Stin a săvârșit o minune următoarea directorului acela, a făcut acea mare donație. Da. Și a dus lumină electrică la obștea mănăstirii noastre. Sunt multe minuni pe care am cunoscut prin faptul că oamenii le-au relatat. Când primeau diagnostic de la medici pentru boli care anunțau moarte, pentru servicii care aproape riscau să nu le mai aibă, sau pentru persoane implicate într-un conflict
și aveau nevoie de pace. Nașteri de prunci, sigur. Nașteri de prunci și altfel de lucruri de genul acesta, minuni de genul acesta fășite de prunci. Dar cum a fost pentru Sfinția voastră? Erați tânăr când ați asistat la minunea aceasta din Sânul 8, știi, cu mâncarea, pe care poate nu o știe multă lume, dacă puteți să ne povestiți. Când ați văzut cu ochii Sfinției voastre? Eram toată perioada de obiceatul. Hai mai stați puțin, că dau un interviu acum și pe urmă. Mai puteți stați vreo câteva minute? Da, mai stăm. 10 minute, da. Deci minunea care a marcat viața mea, fiind primele care le-am văzut la Părintele Iustin. Și eu, cu credința personală care aveam atunci, nu așa cum avea părintele sau călugării mai... Erați foarte tânăr, nu? Eram tânăr, da. Atunci a fost momentul când Părintele Iustin împărțea ascultările celor noi veniți în mănăstire. Și eu, când am sosit aici, am primit diverse ascultări, printre care și la facerea pâinii, la bucătărie, apoi am trecut și pe la grajul mănăstirii, am fost și la pangarul mănăstirii, apoi și la paraclisul mănăstirii, în calitate de paraclisier. Și toate ascultările care au putut să fie în mănăstirea aceasta, prin toate am trecut și am făcut câteva luni sau la altele cu ani am stat. Atunci când am fost pe ascultarea de a face pâine în cadrul mănăstirii, mi s-a întâmplat minunea când făina se împuținase atât de mult încât rămăsese fără nimic în acele lăzi mari ale mănăstirii. Lăzile respective erau așezate în podul mănăstirii și erau atât de încăpătoare încât, repet, puteai să pui tone de făină doar într-o singură ladă. Am apreciat în ochii mei o rabă de 16 tone ar fi încăput doar într-o singură ladă. Da. Atât de mare era. Pentru că și oamenii aduceau la mănăstire făină din donație care le făceau dânsii. Dar și fluxul de persoane și credincioși și pelerini care soseau la Părintele Iustin devenea din ce în ce mai numeros. Zilele din cursul săptămânii normale, până ziua de vineri, de luni până vineri, erau necesare câte 2 sau 3 cuptoare, uneori chiar 4 cuptoare pe zi când era vară și copiii erau în vacanțe, persoanele în concedii, iar zilele de sâmbătă și duminică presupuneau un efort foarte mare de a face pâine. Din acest motiv, echipa nu era mai puțin de 7 persoane, pentru că trebuiau făcute repede. Pâinea fiind proaspătă, probabil că se și mânca repede, da. Și am ajuns la momentul când, într-o iarnă, ducându-ne să luăm făină de acolo, nu am mai avut ce lua, pentru că se epuizase din toate cele 3 lăzi mari. Ne-am dus toți cei 7 călugări, eu eram doar frate la momentul acela. Am văzut că nu mai este făină, ne-am dus la Părintele Iustin și i-am spus. I-am zis, Părintele Iustin, făina noastră din lăzile acele mari de pod nu mai este și nu mai avem ce face pâine pentru oameni. Părintele Iustin a fost așa cu lumină în priviri și ne-a zis, trebuie să vă duceți de ascultare să mai vedeți încă o dată ce este acolo. Și ne-am avut ascultare și ne-am dus, ne-a uitat în toate cele 3 lăzi, ca să se confirme, practic, pentru noi, că, într-adevăr, nu mai era făină în acele lăzi. Și că nu a fost o amăgire. Erau 7 persoane care au observat lucrul acesta. Ne-am întors la Părintele Iustin și am spus, am fost, am privit cele 7 lăzi și nu mai este făină. Părintele Iustin, de data aceasta, ne-a impus o a doua ascultare să mai privim încă o dată în acele lăzi. Și când ne-am dus a doua oară, ne-am găsit pe acele lăzi pline. Distanța dintre cele 2 vizite care au fost la acele lăzi au fost de 5 minute. Nu cred că a fost mai mult. Da, fantastic. Și atunci am găsit lăzile pline cu făină. Imediat am și început să punem la frământat
la copt pâinea în cuptor și am dat oamenilor entuziasmul, bucuria sufletească, mirajul din momentul acela a fost atât de mare încât acum îmi pare rău că nu mi-am ținut și eu măcar câteva fărâme, grame de făină din făina aceea care a fost locul minunea cu sfârșită Părintele Stim. Îmi pare rău pentru lucrul acesta și a doua minune când am fost ajutor de bucătar, mănăstirea avea o oală foarte mare în care făcea ciorba pentru credincioși. Gândiți-vă că zilele acelea de vacanțe și concediu al oamenilor, pe zi puneam peste 1000, 1200, 1300 de persoane la masă. Deci așa de multe persoane puneam la masă. În afară că și noi oștia, după ce puneam toți credincioși la masă, intram să mâncăm. Deci de la ora 11:30 până la ora 16, tot timpul puneam oameni la masă. Deci noi masa de prânz, ochi, s-au studiat pe la ora 16, jur de ora 16, după care mergeam la BCR. Așa de multă lume venea la Părintele Stiu. Deci fluxul ăsta așa mare de persoane ne-a dus într-o duminică când a rămas fără ciorbă în oala mănăstirii. Și cum oala fiind mare, lingura aceea era foarte lungă. Era foarte lungă, ne ardea la față, când trebuia să mestecăm permanent acolo, să nu se, să nu se ardă, că altfel lua un gust mai puțin bun. A rămas fără ciorbă și am zis la Părintele Iustin. De data aceasta, Părintele Iustin nu ne-a mai trimis să mai privim o dată în anul respectivă. Lumea era la masă deja așezată. A venit personal și a pus mâna pe lingurul acela, în prezența noastră, vă dați seama. Și când a dat de 3 ori, în oala cu ciorbă, s-a făcut din nou ciorbă la loc. Iar, și aș vrea să menționez lucrul acesta, la sfârșit a luat chiar dânsul o ligură de ciorbă și a mâncat-o în prezența noastră. Deci a fost minunat. A fost un moment când te prindeau lacrimile. Când asiști la un asemenea miracol, da. O și minune. Și că noi ciorba am dat-o oamenilor, iar noi oamenilor nu ne-am dat nici iluzii, nici legende. Oamenii aceia au mâncat ciorbă și s-au dus sănătoși și zdravi la casa lor. Deci nu putea să fie o minciună, nu are cum să fie o legendă sau o confuzie în care noi am intrat în momentul acela. Este foarte adevărat că nu am ținut și nu am ținut măcar într-o sticluță ciorba aceea, pentru că nu am să mai întâlnesc astfel de lucruri și minuni în viața aceasta. Pentru că nici noi, părinții din zilele care suntem în momentul de față, nu mai avem aceeași înălțime duhovnicească ca Părintele Iustin. Și mie pare rău că mulți oameni din lumea aceasta, din rândul românilor, n-au stat lângă un părinte duhovnicesc ca Părintele Iustin. Și îi înțeleg că nu au așa credința puternică și consolidată în sufletul lor. Dar și noi care am fost lângă Părintele Iustin, care am văzut lucrurile acestea, ar fi trebuit să fim ceva mai puternici. Da, dar așa se explică că 1 milion de oameni s-au alăturat părintelui în demersul său împotriva actelor biometrice. Cel mai mare număr de semnături din istoria post-decembristă pentru o petiție. Da, da, știu despre momentul acela când oamenii în întreaga țară, un milion de români. Părintele Iustin și vorbind diverse probleme de viață, Părintele Iustin a prezentat și problematica acestor microcipuri, a cipurilor și a modurilor cum pot dăuna sufletește și pot dăuna și trupește oamenilor. Nicioși au avut încredere în spusele Părintele Iustin și au semnat ca acele cipuri să nu apară în actele de identitate ale oamenilor. Din păcate nu s-a ținut cont de demersul Părintele. În momentul acela a fost luată în seamă, dar pentru scurt timp. Pentru că și conducerea țării s-a schimbat prin alegerile care au urmat la un an
de la o campanie la alta, și oamenii s-au schimbat și problema socială a fost pusă în așa fel încât, după cum spune Sfânta Scriptură, nici să vinzi, nici să cumperi, nici să ai ceva dacă nu deții acte care au dotare aceste chipuri, care au în compoziția lor un număr, transformarea omului într-un număr, da. Dar cum se trăiește acum în nopște cu părintele alături? Cum sunt minunile? Cum își continuă părintele minunile în viața veșnică? Simția voastră știți cel mai bine că sunteți aici zilnic. De obște aici, părinții în fiecare zi, dacă nu chiar de două sau trei ori pe zi, trec la mormântul părintelui și își amintesc de momentele impresionante care le-au avut cu dânsul. Și acolo înalt și o rugăciune către Dumnezeu, către Maica Domnului, către Sfinți și inclusiv și cel mijlocirile care le face Părintele Iustin pentru noi. Cât privește viața de aici, din obște, este totdeauna călăuzită de învățăturile pe care Părintele Iustin le-a oferit atunci când trăia. Și aceste învățături nu aparțin în mod caracteristic lui, ci așa cum a învățat și Mântuitorul Iisus Hristos, Sfinții Apostoli, Sfinții Părinți și Părintele Iustin, doar le-a luat și le-a dat mai multă viață, le-a insuflat cu mai multă putere în sufletele noastre. Și credincioșii care au venit aici la mormântul Părintelui, la fel își amintesc de sfatul și de îndemnul lui în viața religioasă, în viața bisericii, la care se leagă și minunile care le face. Pentru că Părintele Iustin și acum oferă minuni oamenilor. Nu știu câți oameni ar putea să mă creadă că în iarna anului 2013 un grup de copii au venit să viziteze mormântul Părintele Iustin, fiind o zi de sâmbătă, seara la priveghere. Cred că era în luna de decembrie atunci, nu cred, ianuarie, decembrie era. Și patru copii se uitau către mormântul Părintele Iustin. Deși era rece afară, și biserica fiind aglomerat și mai cald, au mai ieșit pe afară. În momentul acela, părinții copiilor m-au chemat să-mi spună ce văd copiii aceia. Deci patru copii au văzut în momentul acela pe Părintele Iustin în lumină. Deci cum ar fi o lumină la mormântul lui. Și Părintele Iustin, așa fiind în forma aceea de lumină, șoptea ceva la ureche la fiecărui credincios de acolo care era la mormânt. Apoi părintele a intrat în biserică și a stat o perioadă de timp în biserică, după care s-a dus la mormântul, la chilia Părintele Iustin, după care iarăși s-a dus la mormântul dânsului și de acolo nu s-a mai văzut. Gândiți-vă că eu am pus pe acei copii să facă cruce, să facă cruce către Părintele Iustin. Eu îi întrebam pe ei ce face Părintele Iustin în momentul acela și ei spuneau, iată Părintele Iustin zâmbește la noi. Le-am întrebat ce face Părintele Iustin vis-a-vis de noi, călugării care asistam la momentul povestirii acelor copii. Și spuneau, uite, Părintele Iustin ne privește pe noi. La dumneavoastră nu se uită, doar la noi se uită și le spune ceva la ureche, creicioșilor la mormânt. Gândiți-vă cât de impresionant a fost pentru mine lucrul ăsta. Și au mai fost câteva persoane, câteva adolescente care l-au rugat pe Părintele Iustin pentru căsătorie, o familie creștină, o familie de viitor, o familie unită. Și s-au realizat că a rânduit Dumnezeu să întâlnească tineri care să dorească același gând de căsătorie. Am întâlnit mame care mai doreau copii în familia lor.
și prin rugăciuni și mijlocii au dobândit lucrul acesta. De la mormântul Părintele Iustin a fost și fenomenul acela din iarna anului acesta, mai grav spus, spre sfârșitul iernii acestui an, când capacul din plastic la mormântul Părintele Iustin avea un mod de aburire pe conturul unui chip de om. Da. Zic-vă că luam capacul și îl puneam lângă mormânt și fenomenul nu se mai întâmpla. Luam capacul, îl puneam pe mormânt, fenomenul începea să aibă loc și și noi, nu știu, ne punem întotdeauna întrebarea ca să avem discernământ între înșelare și între minunea lui Dumnezeu. Nu ne-a putut permite să anunțăm nici Patriarhia Română, nici Mitropolia Moldovei, pentru că ne-am dorit să stăm de vorbă și cu un fizician, un om care se pricepe la fenomenele meteo sau o persoană de specialitate. Dar lucrurile acestea le-am întâlnit și iar noi din Oște ne-am marcat că trebuie să ne întâlnim rugăciunea, trebuie să ne întâlnim dragostea față de Dumnezeu, dragostea față de oameni. Multe lucruri. Da. Ați avut totuși câteva provocări asemănătoare cu cele de la mormântul Părintelui Arsenie Boca zilele acestea. Vreți să vorbiți despre ele? Cum s-au rezolvat? Cum sau? Nu știu ce a fost la părintea să vă încerca să descurmeți. Da, da, da. Cum a fost aici cu Părintele Calciu? La mănăstirea noastră avem în cimitirul care se află peste pe râu, mormântat și preoți, monahi și călugărițe care l-au cunoscut pe Părintele Iustin în mod deosebit. Printre aceștia se numără și Părintele Gheorghe Calciu. Părintele Gheorghe Calciu îl vizita adesea pe Părintele Iustin, deși parohia dânsului era în Washington. Presupunea o distanță mare de timp și efort pe drumul din partea Părintele Gheorghe Calciu să ajungă la Părintele Iustin. Dar totuși dânsul venea repetate rânduri. Când boala l-a ajuns pe Părintele Gheorghe Calciu, când vârsta l-a ajuns, neputințele bătrâneții, Părintele Gheorghe Calciu și-a scris un testament în care a dorit să fie mormântat aici și ca mai apoi și soția dânsului, preoteasa Adriana, și dânsa să fie mormântată aproape, lângă el, în acest cimitir, iar toate acestea s-au îndeplinit conform testamentului dânsului. Dar Părintele Gheorghe Calciu a mai scris câteva fraze și față de rămășițele pământești ale dânsului. Sunt convins că Părintele Gheorghe Calciu a fost smerit. Sunt convins că Părintele Gheorghe Calciu și-a cunoscut credința lui și dragostea față de Dumnezeu. Sunt convins că dânsul a avut nădejdea mântuirii și că Dumnezeu va primi în împărăția sa. Și cred că lucrul acesta l-a avut în minte că oasele și rămăsile pământești vor argumenta sfințenia vieții lui. Dar pentru smerenia care a avut-o, nu a dorit să fie vreodată descumat și să se cunoască acest lucru față de credința lui Dumnezeu. Nu a fost de bine înțeles testamentul Părintele Gheorghe Calciu. Și obiceiul din zona Moldovei, fiind ca la 7 ani o persoană decedată să fie desfumată și citite rugăciunile potrivite pentru acest moment. La noi în mănăstire, în primă fază, să știți că la toți a fost suflet curiozitatea de a ști ce sunt cu rămășițele pământești a Părintele Gheorghe Calciu. După ce fiul dânsului a fost contactat, după ce soția dânsului a fost contactată,
nu am primit consimțământul dânșilor de a descuma pătoi Gheorghe Calciu. Și ideea noastră și curiozitatea noastră nu a putut să mai fie concretizată. A trebuit să ne liniștim și să ne rezumăm la rugăciunile care se fac potrivit celor 7 ani de la decesul lui Gheorghe Calciu. La noi în mănăstire au fost câteva persoane care n-au înțeles că nu trebuie să ducă mai departe acest proces de exhumare. Deci, ei trebuia să se abțină la curiozitate, de la curiozitatea personală. Trebuia să se abțină de la dorința de a mai vedea ce este în urmă. Și totuși, într-o seară târzie, l-au desfumat și l-au dus într-o chimie, unde l-au așezat acolo. Ce a urmat pe urmă este că număr de credincioși și-au aflat, au trecut pe acolo, au văzut rămășițele pământești a băieții Gheorghe Calciu, s-a aflat și în media, a aflat și soția dânsului și băiatul dânsului din Washington, în urma căruia am primit un avertisment foarte dur, care ar fi adus mănăstirea noastră în fața justiției și nu oricum în fața justiției americane. De acest motiv, mănăstirea a fost nevoită să se consulte în cadrul sinaxei și să luăm hotărârea cu toată obștea prin vot, să părinte Gheorghe Calciu în mormântul dânsului. Bineînțeles că noi am avut grijă să îl pregătim în alt fel cu mormântul părintelui, zidind pereții mormântului, am pus un sicriu nou, am pus niște piloni, așa că părintele Gheorghe Calciu este reașezat în mormânt, dar practic suspendat sicriul mai mult în aer. Și așteptăm și noi ca Dumnezeu să rândească ceva prin care să avem binecuvântarea de a prezenta sfințenia care a avut-o dânsul. Deși fost momente care au trezit controverse, tulburări și în media, și în sânul bisericii, deși am mai și supărat printre ierarhii bisericii că am încălcat acest testament, totuși a rămas cu partea bună a lucrurilor. Anume, în zilele noastre mai sunt oameni care sunt cinstitori de Dumnezeu, aduc onoare bisericii și ating nivelul sfințeniei. Părintele Gheorghe Calciu ne-a argumentat că noi, în zilele care le trăim, putem atinge nivelul sfințeniei, deși știm că sunt mai multe încercări, mai multe ispite, mai multe greutăți în societate. În urma ceea ce s-a întâmplat, ați fost însă și acuzat că sunteți mason sau... Da, au fost nenumărate ocazii când m-am întâlnit cu persoane spunându-mi în față cuvinte grele, cuvinte neadevărate, jigniri, minciuni grosolare și numai de genul acesta. O perioadă de timp a fost considerat că sunt un ecumenist sălbatic, un ecumenist care elimină ortodoxia din ecuație, un ecumenist care nu înțelege problema creștinătății. Da, știm că sunt o serie de bloguri cu tot felul de agenți de influență, am putea spune, a unei puteri străine, da, care se manifestă prin intermediul acesta și asta urmăresc, dihonie și da, să aducă o lumină nefirească Sfintei Mănăstiri a Părintelui Iustin. Da. Cum le răspundeți? Cu rugăciune. De obicei, dragoste. Rugăciunea și răbdarea și smerenia, pentru că mă gândesc că toate le îngăduie Dumnezeu, având în vedere că și eu am păcatele mele și greșelile mele care trebuie plătite pe lumea aceasta. Și pe acele persoane a trebuit să le iert și să continui intenția de a ține relația prieteniei și a dragostei reciproce în Hristos.
dar în alte situații am fost acuzat că cineva din lumea ocultă mi-a implantat un microchip și că mă conduce ca pe un robot în cadrul mănăstirii și că hotărârile le iau prin intermediul acelui microchip. Și după ce a trecut o perioadă de timp, acuzarea că sunt mason, că am întâlnit cu astfel de persoană, că împărtășesc idei. Da, o campanie aurie, iată, și până la urmă. A trebuit să reargumentez că atât timp cât sunt în mănăstire, ideea mea rămâne idee monahală, idee care ține de viața bisericii, de viața creștinilor ortodoxi, fără să iau în seamă celelalte religii sau organizații, cum ar fi masoneria sau sionism sau altele organizații care își au altfel de program, altfel de ritual, altfel de lucruri care pe mine m-ar fi obosit să le și aflu, să le știu despre ele. Dar să mai să ajung să fiu implicat în așa ceva. Da, Dumnezeu le va plăti tuturor. Dar mai presus de atât, însuși Părintele Iustin a lăsat pe patul de moarte vorba să fiți numiți stare, nu? Chiar de 3 ori știu că există o înregistrare aceea. Da, Părintele Iustin pe patul de moarte a fost întrebat de către Mitropolitul Moldovei și Bucovinei, în apia Sfântului Teofan, cine ar dori să urmeze la această ascultare a stăreției. Și Părintele Iustin a pronunțat numele meu de câteva ori, a fost înregistrat de cel puțin 3 ori, o sarcină foarte grea la care, sincer să spun, am discutat-o repetate rânduri cu Părintele Iustin. Și care... Încă de când vroia Părintele Iustin? Când v-a propus prima oară? Prima propunere pe care a făcut-o Părintele Iustin de-a urmă la Sfinția a fost în 2002. În 2002. Și de atunci dialogul a continuat pe acest subiect, aproape la fiecare spovedanie. Eu spunându-mi neputințele mele și lipsa de experiență pentru așa ceva, dânsul încercând să mă îndemne să preau această ascultare. Totuși, de fiecare dată când eu, prin afirmațiile care le-am făcut față de dânsul, mi-a arătat dorința de a nu ajunge această ascultare, a tăcut și a rămas până când am ajuns la sfârșitul. Practic v-a pregătit cu gândul peste 10 ani pentru ceea ce va fi. A știut Părintele. Îmi pare rău că știți, oamenii ar fi dorit o stare de același nivel. Îmi pare rău că eu, ceea ce am încercat să fac este foarte puțin, foarte puțin prin ceea ce Părintele Iustin a oferit. S-a stins o lumină, un sfătuitor mare și probabil creștinii și lumea monahală ar fi dorit să apară o lumină la fel de mare. Numai că i-am dezamăgit. Dar așa mari duhovnici cum au fost generația Părintelui Iustin, Părintele Arsenie, Părintele Sofian, nu mai sunt. Părintele Cleopa, Părintele Ioanichi. Am avut ocazie în viața aceasta să cunosc duhovnici de mare, mare iscusință. Părintele Arsenie Papacio, Părintele Sofian Boghiu, Părintele Cleopa, Părintele Ioanichie de la Mănăstirea Siestria, Părintele Teofil Pânian, Părintele Ilarion Argatu, Părintele Iachin de la Purna și mulți. Adrian Făgețean. Părintele Adrian Făgețean, l-am cunoscut. Am stat de vorbă cu dânsii. Și nu în ultimul rând Părintele Iustin la Petru Rodă, care zilnic aveam de anul cu dânsul. Pe acești oameni am cunoscut și mi-am dat seama cât de important sunt pentru o țară astfel de oameni și astfel de duhovnici. În momentul de față, eu cunosc tineri
pentru toți creștinii din lumea aceasta care au cunoscut duhovnici, care au cunoscut preoți, care au cunoscut persoane legate de clerul bisericesc, pentru toți creștinii care au cunoscut pe Părintele Iustin, le transmit aceste bucurii sufletești care le-au împărtășit la vremea aceea să le aibă în permanență. Le doresc să-și întărească relația de dragoste față de Dumnezeu și dragostea față de biserică. Le doresc să-și amintească că și ei, la rândul lor, sunt chemați să ajute biserica să-și îmbunătățească viața duhovnicească, starea lor sufletească, să iubească faptele bune și să transmită la rândul lor generației următoare ceea ce și au primit de la duhovnici precum Părintele Iustin, dragostea de Dumnezeu, dragostea de biserică, dragostea față de țară și unitatea lor din familie. Să rămână, binecuvântați! Poate că dacă mai dă Dumnezeu, mai face și